Bună seara! Aș vrea să-mi dai ce nu mai am, aș vrea să-mi dai un topogan, aș vrea să-mi cânti în miez de noapte și să-mi prinzi părul într-o parte. Citește-mi iară dintr-o carte. Aș vrea plimbare cu un tramvai, aș vrea caise dacă ai, aș vrea zăpadă de 3 metri, cazemată kilometri, aș vrea puțină mentă în ceai. Cine m-a făcut om mare? Nu m-a întrebat ce mi se pare. Nu mi se pare că-i corect, mi se pare că-i nedrept. Cine m-a făcut defect? Cine m-a făcut om mare? Nu m-a întrebat ce mi se pare. Mi se pare că-i corect, mi se pare că-i nedrept. Cine m-a făcut defect? Hai dă-te jos acum din nuc, te așteaptă o treabă de făcut și multe altele ți-or sta acum în grija ta. Te așteaptă grijile, bla bla. Și mi-ar plăcea să fii mămos. Mi-e tare dor, mi-e dor frumos, să-mi încălzesc supa ta, mamă, să mă alin și să-mi dau seama că au trecut ani ca flamă. Cine m-a făcut om mare? Nu m-a întrebat ce mi se pare. Nu mi se pare că-i corect, mi se pare că-i nedrept. Cine m-a făcut defect? Cine m-a făcut om mare? Nu m-a întrebat ce mi se pare. Nu mi se pare că-i corect, mi se pare că-i nedrept. Cine m-a făcut defect? Mulțumesc! La mulți ani tuturor mămicilor!